Bun găsit, prieteni! Sunt Mihai Spanov cu un video nou în care vreau să vă prezint moneta Crypto Darico din Elveția, la care dacă trecem înregistrarea corect, făcând verificare, primim 100 de dolari. Deci, $100 puține monete care dau, de obicei dau 2, 3, până la 10, 15. Deci $100, dar trebuie de depus un efort. Deci criptomoneta este foarte interesantă prin aceea că ea are planuri foarte mari. Deci ce planuri are? Deci foaia albă, am deschis-o cu și vă spun. Deci ei vor deschide schimbul lor, deci vor avea bursa lor. Vor face tranzacții pe burse, vor avea cardul lor. Pe urmă, deci au ei multe idei interesante. Deci foaia albă, deci uitați-vă, compania este din Elveția, are oficiu în două țări. Deci în Gibraltar și în Elveția. Moneta, prescurtat, se numește DEC, deci are 6 direcții. Deci singură criptomoneta. Portofel pentru criptomonete, terminal, debit card, pe urmă schimb, vor avea liquidity pool, nu știu cum se traduce, vor avea acces și la burse, sau ei vor apărea pe burse ca indexare, ca acțiuni, deci vom vedea. Total vor fi 240 milioane de criptomonete. Se va termina tot în iulie. Deci acum noi ne înregistrăm. Da, și știți, este ceva interesant. Dacă invităm persoane și în sumă echipa noastră a acumulat anumit rang, sunt 6 ranguri. Deci la rangul final. Deci începând de la iPhone 10, pentru care trebuiește undeva monete de cumpărat de $5,000. Deci închipuiți-vă că să invitați 10 oameni, fiecare o cumpărată costă 500-300 de dolari. În sumă s-a făcut $5,000. Și ați primit un telefon iPhone 10 gratis. Iar în final, dacă atingeți rangul a 6-lea, puteți primi un Lamborghini. Deci cadourul îl dăm undeva la nivel 100 la 100. Deci de pildă automobil Tesla sau apartament în Dubai. Un kilogram de aur se poate primi cadou la un anumit rang acolo. Deci sunt cadouri foarte bune. Deci, când o să intru în interior, o să vă arăt. Deci, ca să nu mă opresc aici, deci vă arăt cum facem înregistrarea. Când apăsăm pe link-ul care este sub acest video, se deschide așa ceva o pagină, unde noi, deci așa sunt 4 etape. Prima etapă, introducem date personale, pe urmă, parola, pe urmă verificare și după abia etapa 4 nimerim în interior. Până nu facem verificare, nu nimerim în interior. Și nu putem invita pe nimeni. Deci asta e problema, că eu până n-am trecut verificare, n-am putut să fac acest video. Verificarea ce se face, atenție, trebuie de trimis documente făcute de pe telefon mobil calitative. Documente scanate nu merg. Deci eu am avut scanate și
numele primit, cred că erau mai calitative decât telefon. Deoarece ei știu că acele documente scanate, ele scanează multe prin Photoshop și acolo pot fi modificate datele din care cauza ei nu le primesc. Deci trebuie să fie făcute pe telefon în așa mod ca să se vadă și marginile la documente. Să aveți în vedere. Deci eu 5 zile până am făcut cum doreau ei, n-am trecut verificarea. Dar în schimb am primit $100 în cont și deoarece aceasta va fi bursă, majoritatea monetelor făcute de burse sunt foarte cotate. Deci eu în viitor voi avea de câștigat. Aceste $100 pot să transforme și în 500 și în $1000. Deci, ce date introducem aici? Deci în prima căsuță, numele, aici prenumele. Deci uitați-vă, dacă aveți și numele mediu, nu este obligatoriu, cei cu steluță doar aceea e obligatoriu. Apoi mai jos e-mail-ul, telefonul mobil cu codul țării, aici introducem. Apoi aici introducem data de naștere, luna naștere și anul naștere. Mai jos introducem adresa noastră, orașul, codul poștal, țara, iar aici introducem ce o să trimiteți. Deci uitați-vă, poate trimiți pașaport, buletin de identitate și permis de conducere. Deci aici introducem numărul la documentul acela care o să-l trimiteți la verificare. Eu am trimis buletin de identitate, deci am produs serie la buletinul de identitate. Și apăsăm pe Next. Deoarece am făcut înregistrarea, mai două ori nu pot face, dar am scanat. Am scanat, am făcut screen-ul. Deci când apăsăm pe Next, pasul următor, apare inscripția aceasta. Că trebuie de trecut în poșta electronică care s-a indicat la înregistrare și de activat, de verificat contul. Este un link pe care trebuie de apăsat. Dacă acest link nu vine, deci scrieți pe acest e-mail. Sunt e-mail-uri care lucrează, știu, mai problematic. Eu folosesc Gmail, dar dacă folosiți altele, poți să fie și probleme. După ce ați făcut acest lucru, ați intrat în e-mail, ați apăsat pe link, la voi se deschide pasul următor. Deci prima, cum ați văzut, era datele personale, mai a doilea pas. Și tot așa treptat, noi se miște fâșia aceasta albastră. La pasul 2, aici introducem parola cu care noi intrăm în cont și repetăm parola. Și apăsăm pe Set My Password. După care apare pasul a treilea legat de verificare și aici atent ce fac și ce spun. Deci, trebuiește unde sunt săgețile de bufat și apăsat pe Proced. Aici noi o să trimitem două etape actele. Deci în prima etapă documentul de identitate și într-a doilea un document care ne confirmă adresa. Deci poate să fie un bon de plată pe lumină, gaz, electricitate, ce mai este acolo. Unde este numele indicat? Unde este data indicată, ca în buletin scoincit. Deci trebuie să fie pe personal pe noi acest document. Dacă nu e așa ceva, cam toți au cont în bancă. Deci eu am făcut extras bancar la cardul meu și l-am trimis și am mers. Deci apăsăm pe Proced și trecem mai departe. Deci unde alegem? Aici sus introducem, alegem țara noastră, de unde suntem, deci eu sunt din Moldova, am ales Moldova. Mai jos, bufăm în una dintre ei.
căsuț legate de ce document trimitem. Deci eu am trimis buletin de identitate, al doilea pașaport, a treilea permis de conducere. Acum atenție la acest această săgeată. Deci așa noi bufăm în cazul cealaltă când avem document scanat, adică făcut din noi din două părți. Dacă e numai dintr-o parte, atunci nu bufăm aici. La noi buletinul din două părți, eu l-am făcut din două părți. Aici ia apăsăm ca să încărcăm documentul din calculator. Mai îl aveți din mapă aceea, că el să apară aici. Când îl lasă adăugat, la voi apare așa ceva. Vedeți, arată ce documente s-a adăugat. Deci eu am bufat acolo câteva și am adăugat două, deci din față și din spate. Dar deoarece aveam scanate, mie nu mi le-au primit și apoi am făcut alte versiuni deja, pur și simplu eu am salvat. Deja făcute, fotografiată, deci și scanate și nu se văd marginile. Și nu știu ce programă ei au, eu nu înțeles că eu am scanat și eu trebuie le-am scanat. Poate calitatea mea e bună ca din telefon, dar așa e. Deci eu știu că când scanez, poate de schimba datele. Și apăsăm pe proced ca să ducă la ei. Și trecem la etapa a doua. Deci uitați. Când am trecut de prima etapă, s-a schimbat din albastru în oranj. Și acum eu când sunt la albastru, deci eu sunt la etapa cu verificarea adresei. Și aici uitați, scrie ce documente se poate trimis. Deci extras bancar, utilități. Servicii comunale, pe urmă internet, cablu, TV, telefon, careva taxe, documente guvernamentale, certificate, unde este indicat anume, e scris în aceste documente numele, prenumele nostru de pildă și adresa, ca în buletin, care confirmă și data când el este eliberat. Deci eu am trimis un document care erau mai mult de jumătate de an și n-am mers. Anume vroiau cel mult de 3 luni. Deci așa scrie. Numai vechi de 3 luni. Și tot așa l-adăugat și îl trimiteți. În final, la voi apare așa ceva, cambele cu oranj. Sunt trimise și scrie că în mediu procesul ocupă de la 1 până la 3, cel mult 24 de ore. Deci, într-adevăr, în 3 minute undeva la mine era verificat. Deci e foarte repede răspund. Anume că e programă, eu așa înțeleg că oamenii nu pot să răspundă chiar fiecare dată în 2-3 minute. Ori cu roșu că e refuzat, ori cu verde că e acceptat. Deci la mine din tăi o mers ăsta cu verde și cu adresa eu până nu s-a deschis banca. Deci de sărbători am 3-4 zile m-am ocupat că de sărbători banca nu lucra și m-am dus. Am făcut un extras nou și l-am fotografiat, că eu l-am scanat și m-am mers. Deci asta e situația și după ce, doar după ce am trecut de verificare, mi s-a deschis accesul la dashboard, unde acolo și se închid, ca să meargă mai ușor. Deci, interior acum și o să arăt cum arată.
Deci. Nu țin minte ce e-mail am trimis. Eu de obicei pun o e-mail, parola. E control și pe urmă schimbă interior când se termină. E posibil că am greșit parola. Nu, merge. Să învârte. Deci, uitați-vă, în interior, la noi așa ceva arată și aici ne arată monetele. Deci eu n-am făcut până la final. Deci uitați-vă, unii este cu roșu, noi trebuie să facem aceste sarcini și mai primim încă monete. Deci linkul de referală este aici. O copiați și o trimiteți. Acum uitați-vă de ce am vrut eu să spun. Deci uitați-vă. Până la 5.000 de monete nu primim nimic. Acum, ca să primim cadou iPhone 10, trebuie să atingem rangul 2. Pentru asta nouă ne trebuie 5.001 monete să avem în sumă cu echipa noastră. Dacă atingem rangul 2, care e 25.000 de monede. O monetă acum costă jumătate dolari, deci asta e 12.000 de dolari jumătate. Și aveți un ceas Rolex. Ca să primiți un kilogram de aur cadou, care e 43 undeva de mii de dolari, 100.000 de monede, 50.000 de dolari. Asta nu e sumă astronomică. Deci gândiți-vă, 100.000 de monede cu referale. Împreună. Deci asta nu înseamnă că sunt curtezi cumpărați de 50.000. Dar în așa caz, când cumperi monedă de 50.000, chiar și singură, primești cadou 40.000 un kilogram de aur. Deci primești că ai și monedă și poți primești cadou și aur. Cine vrea automobil Tesla, model 10, 250.000. De monedă, asta e 125.000 de dolari. Și cadou. Apartamentul e de la 500.000 de monede, asta e undeva 250.000 de dolari. Și Lamborghini, 1.000.000 de monede, 500.000 de dolari. Spuneți că Lamborghini nu știu cât costă eu, tot e la mai mult de 100.000 de dolari. Acum cu să arăt o sarcină de pe Telegram. Deci, dacă ne unim la Telegram, mai primim încă 50 de monede. Pentru asta apăsăm pe butonul acesta. Și ne unim. Дарико. Супер монет. Ну что, я клетка он ранга с ее. Чел цену на iPhone грать. Спать факут. Компар монет иди. Говорю, активай мне доларщи. Автомат монет. Интробе СПС. Sau eu mă unit singur mâine. Deci, acum, ce trebuie să facem după ce am făcut, trebuie să introducem aici username-ul care suntem. Și eu o să verifice. Money MD. Eu mă unit mâine ca să văd ce nu mă trebuie.
și uitați, vedeți, am primit aici 50 de monede. Acum, semnul întrebării o să dispară când o să ne verifice. Deci, introduceți date corecte. Aici e ce mai este. O să se traducem. Să dacă se vrea schimba, să eu pur și simplu nu vreau schimb, lasă-mă verifici. Posibil că este persoana aceasta care este... Deci asta mai lăsăm. Mai sunt încă două sarcini, se vede din care se mai poate de făcut restul monete până la 200, că iscri iau 25. Da, și o să fie 90, ultimul. E Lincoln. Iscriu că dau, când facem înregistrare, $100. Deci în sumă, 200 de monete e jumate de dolar moneta, iese așa, 200 de monete e $100. Deci ca să nu vă rețin, cam atât ce trebuie de făcut. Moneta este foarte bună. Eu deja o să aleg astfel de monete care este accesul la site-ul lor, nu de cele care prin doar Telegram, acolo sunt multe fake-uri care amăgesc, dar cu site-ul, cu verificarea nu pot să fie amăgeau. Cam atât ce am răspund, numai bine.